ce revine ca un împărat, iată ascultarea la noi a venit, și Sfântul Vasile la noi a sosit. Iată ascultarea la noi a venit, și Sfântul Vasile la noi a sosit. Bună vreme, veterane, viți azi, mândru capitane. Cine-ați voie să lume, cine-ați voie să ascultă. Ia cu chefa sau Mihai Dori o trec la raș, sau vreun brav apărător de esti pentru mine. Pune aici de ținire cu cine nume te numești, că furia care vine lua de cu păiazul. Afră că sunt anul vechi trecut și de mult ce-a pătimit pe acest pământ. Capul barba mi-a zis, nasul mi s-a scris, barba mi s-a încălcit, de așa ceva descălcit numai Dumnezeu de sus așa. Atunci tânără tineret, ramăra de-ale moșteagul bătrânet, prea mare îndrăznără ți-a luat de pe mine. Slavă îndrăzi pe cătătanilor, ce-l trimite Dumnezeu, a pe cel de că găsești pe pământul. Atunci anul nou trece locul meu cel părăsit și-ți mulțumesc că m-ai scăpat la viața. Ai am vrut să-l vezi, vezi că să mă certați, mai bine eu câte să cântați. De când o te-am făcut, de când o te-am făcut, de când m-am făcut odean, de când m-am făcut odean, nu mai am niciun dușman, nu mai am niciun dușman. Prin codru cât am umblat, prin codru cât am umblat, numai de haiduci am dat, numai de haiduci am dat. Și iar verdeșor suspină, și iar verdeșor suspină, îl mai duce și suspină, îl mai duce și suspină. Că-ți Paliciuc a plecat, că-ți Paliciuc a plecat, sigur el ne-a lăsat, sigur el ne-a lăsat. Și-am să plâng așa cu jale, și-am să plâng așa cu jale, l-am pierdut și rău îmi pare, l-am pierdut și rău îmi pare. Șeful Paliciuc a dat, ăsta-s foarte supărat. Sunt oltean și pare bine, merg haiducii după mine, sunt oltean mândru frumos, nu-i Paliciuc de folos. Băi, maschere, dragul meu, 5 haiduci avea și eu. Și sunt așa de moit că nu vezi oameni de aici. Iar haiduci calea bună și pe toale. Și pe dealul și merge curățat de codru de ăsta. Ascultare, supărat, ce sunt codul la mușa? Și ce-ai dus la fost cu mine? Foarte scuța pe mine. Uite la curia mea, frate, că hârtii vă numărat. Dacă vreau mai bine, n-ar voi duce de la mine. Cuțite scuțoare, armătură plătoare. De când stați așa fiți, n-ați văzut niște haiduci, sau poate fiți ați auzit, de Paliciuc ce măsit. Doar cu tine ce-i frățioare, răspunde la întrebare. Ce mi-ai tu de la munte, o tem ești oltean de frunte. Da, vă cunosc că sunt oltean, frați, ca mine nu mai am. După fost să-l vedeți, voi crăpași nu-l aveți. Ce trăiți, domn Paliciuc, unde ați fost ce-ați făcut? Văzând că nu mai veniți, am zis că pe Paliciuc am prins. Mă prindați pe mine, nu există o chemie. Eu de atâtea hote, dar n-am prins, nu mă gândesc. Ia să ai grijă mai bine de celălalt, ai cu ca tine. Ascultă-re, obosit, ce haiduci ne-am găsit. Nicodru cât am dat, dar peste haiduci ne-am dat. Și am venit și pe la state, poate voi găsiți în toate. Unde sunt haiduci mei, să hoții ăsta la fie. Băi, frații, că te-am zărit, tu ai la ce ai venit. Spune aici nu gândi, frățioare. Da-te-ai dat pașii, nu știu cătru să fii. Fraților, vă spun așa, nu vă fiți friși cât lumea. Căută la armătură să vă fie stare bună. Armele să le aveți state, că vom da lupte ciudate. Armătură la haiduci și apoi vom pleca de aici. De când codrul l-a lăsat, peste un păcat am dat. Dar curajul nu voi pierde, că să-i duc cine mă duc. De când am intrat în sat, fraților m-a speriat. Multă lume orice unde și mi-e teamă că mă prinde. Dar uitați-vă aici, armătură la haiduci, cu cuțite și pistoale, armătură frăcioare. Un noroc, măi căpățână, să nu lași arma de mână, că de-o fi să murim toți, Paliciuc și Colimuni. Auzi-mă și potene, nu stați și fi bine. Să trăiți, domn Paliciuc, nu și eu de scârbă mult. Spune ce o să fie oare cu haiduci frăcioare. Măi, victilă, fi pe pace, că mine nu știi ce zace. Păi dacă n-avea cal de condus, haide mult la gros eram dus.
Dar nu știu ce o să fie, mai e pe chibri să fie. Doamne, cine m-a învățat codrul eu de l-am lăsat? Că pe aici e mare jale, te pândește oricare. Lasă, frate, că să-i duc știu eu încotro să apuc. Am venit să mă gândesc pe ai mei, frate, să se găsesc. Și îndată să le spun că-și poliția ai pe drum. Fraților, mă știți pe mine, sunt chibri ce arde bine. Dar la vreun vedeșteam, pentru ele pregăteam. Și potene, dragul meu, pentru ei e foarte greu. Dar tu, căpățână ești, ce mai faci, ce mai gândești? Mai vinti la noroc, bunul ne-am văzut până acum. Să ne pregătim mai bine, că-și poliția ne vine. N-aveți teamă, dragii mei, că sunteți cariștii mei. E cu zi puneți mâna și fiți gata întotdeauna. Am onoarea vă saluta, vă face cunoscut. Poate știi ce ați auzit de Paliciu cel vestit. Și și-ai duce de fel și n-am teamă aici de fel. Prin orașe și prin sate, jepuieți făcând dreptate. Lasă-mi spuneți, dragii mei, cum să pun mâna pe ei. Cum să-i prinzele pe toți mai întâi șeful de ochi. Îți mai ori cu credință și am un gând de biruință. Și Poteanu și Vintilă, jepuieți fără de milă. Iar Chibri și Căpățână, o să-mi cadă mie mână. Nu-i destul că a fost război și am trăit ca de noi. Ei în urmă s-au gândit să-și apuce de ogit. Și voi ce umblați de aici? Nu cumva sunteți ce ai duci? Care e șeful ce-l aveți? Arestați pe loc sunteți! Văd că tare te frămâni, oricai fie și din mine. Văd că-ți merge bine gura, am să-ți părbătămătura. Te frământ, gura te strânge, o te merg pe la de sânge. Măi, haiduci, aveți cuțit, acum să-l vă omorât. Tu ai gradul de maior, e haiducii mei te duc. Eu mă ninge-te pe boc, că-și tot din fiotul. E cu ăsta, frate, ai duci de tot fac scandal. Băi, maior, tu știi ce mai decât de văd. De Chibrit ați auzit? E cel mai mare bandit. Să lași gura dacă vrei, dacă nu, că nu te faci. Doamne, ce zile mi-ai dat, de hoi duce frică eu. Dar mă rog la Dumnezeu pentru ajutorul meu. Am onoare, vă salut să spuneți academic. O mare bandă de hoți în Africa ai de tot. De prin oraș așa fuici pe noi ne-a sărăcit. Și să spuneți, dragii mei, cum să pun mâna pe ei. Cum să-i fac să-i găsești și pe loc, fraiere. Băi, banii de ce stai și de ce înche pe dai? Că așa vieră mine să-ți sorbi sângele din tine. Capitane, capitane, când ți-o trage 4 palme, văd că-ți merge bine gâtul. Și-l retezi eu cu cuțitul. Pe voi cine v-a adus? De pe Paliciuc l-ați prins, poate aveți năzdrăvânia, bat focul și urcia. Lasă că am eu aici un drac, să ți-l bag eu ție în cap. Capitane, vezi jocul, să-ți spun partea și norocul. Mâncăciosule, ce faci? Nu-i ță de coadă să o tragi. Ofițerii toți ăștia, că-i fac totul la punghe. Și zdrobesc fără de milă, căci mi-am căzut ca cuțilă. Ce te uiți așa, măi câine, că sorb sângele din tine? Uite aici la Eli, zaci un iatagan voinic. Se lovește otomanul drept în cap cu iataganul. Lasă-l că s-a înfricoșat, el de moarte nu-i scăpat. Așa încălți tu mie mână, nu mănânci o să știu mână. Ce să face domnul el? Să chemăm în ajutor, să dăm ordinul de să vină locotenent. Să trăiți, domnule Maior, v-am venit nostru. Sunt un gran locotenent și mult timp am ca secret. Doar capitanii aici, tot nu s-o prea traducit. Care poate la de ochi? Să-i prefac din vimul, că-s așa de amărâți, toți sunt buni de omor. Eu vă spun, domnule Maior, pentru țara să văd, că în război am luptat și gloria am câștigat. Care am câștigat de cinstit, să-i mâncăm acum de vii. Dar cu tine ce-i cu coană, nu ești al lui Paliciu, damă? Răspunde muiere îndată, că pe loc ești arestată. Ei, și ce mă faci, muiere? Tu i-ați format să am putere. Dar sunt așa de miloasă, de-mi tremură carnea groasă. Și ce tot bănău dacă e pe noi nearitat? Să lași gura mai maior, că eu cu acești haduși te omor. Decât roamă cu rușine a ofițerilor mai bine, hrana peștilor să fie un adânc unurut. Paliciu să nu te lași la acești trei ucigași. Predă-ți banda, Paliciu, că de aici nu mă duc. Tu și cu haiducii tăi, ați umplu țara de răi. Ofițerilor ce vrați, pe mine să mă legați. Numai ochii mai ori, că-și cu acești haiduși te omor. Lasă-mă, mă, smecâine, ce stai să uiți mine? Că așa o să vine să descăl pistoluții. Da, tu Paliciu ce stai? Banda aici o predai. Scoate-ați lanțele gări, iute ca să nu scăpăm. Văzându-mă conjurat, mă dau în sfârșit legat. Frați, aduci cinstiu, vă spun, eu nu pot să mă opun. Păi poliția e mare și nu-i cazul de scăpare. Să lăsăm armele jos, să mergem cu tot la gros. Că va fi vai și amarte noi că ne leagă ca pe boi și ne va duce ca pe oi. Și că m-au prins rău în pare, cântați-mi câte de rale. Hai mai frați că să cântăm, căci la gros de acum plecăm. Foaie verde, foaie Foaie verde, paiobăt, Paliciuc merge la gros, măi. Plâng haiducii după el, măi. Plâng haiducii după el, că e înalt și subțire, măi. Păi haiduci
haiducilor cântați, măi! Măi, haiducilor cântați, că de acum nu mai scăpați!